Hai să te întreb puțin de Camera de Comerț, pentru că ai dat un interviu în care ai zis câteva lucruri care mie mi s-au părut quasi șocante așa. Valoarea schimburilor comerciale între România și Statele Unite e 5,4 miliarde de dolari. Da. Polonia are aproape de 4 ori mai mult, deși nu e de 4 ori mai mare ca România, nici ca populație, nici ca teritoriu. Asta mi s-a părut și mai șocant. Valoarea investițiilor americane în România este undeva la 4,5 miliarde, iar Ungaria are 10 miliarde, deși dacă stați să vă gândiți, nu are nici o mare poziție strategică, e și condusă de un nebun de mult timp. Plecând de la datele astea, întrebarea mea e, problema e la americani sau la români? Asta e o registrare care mi-o dai mie să o dau lui mama, nu este care e live și care se dă, nu vede nimeni în afară de cei din afară. Eu am încercat să privesc lucrurile altfel. Putem să spunem că problema este atât la americani cât și la români, ca să-ți răspund la întrebare și apoi să spun care a fost perspectiva mea asupra lucrurilor. Este, în primul rând, la români, pentru că chiar au ratat niște șanse. Noi n-am știut niciodată să ne punem în valoare. Noi nu știm să vorbim frumos despre noi. Străinii vorbesc mai frumos despre noi decât vorbim noi înșine. Și pentru că nu vorbim foarte bine despre noi și am și avut câteva ieșiri, ca să zic așa, necontrolate în spațiul, dacă vrei, al diplomației, al relațiilor internaționale, noi am pierdut niște șanse foarte importante. Investitorii se uită la noi cu încredere pentru că România este o piață mare. Până la urmă, un investitor străin vine pentru nivelul de profit pe care l-ar putea face într-o piață medie, mare, cum este România. Dar întotdeauna investitorii străini au avut o problemă legată, dacă vreți, de statul de drept. Și aici nu vreau să folosesc cuvinte de lemn. Mă refer la guvernanță a societăților comerciale, mă refer la corupție, mă refer la birocratizare. Noi, cum zic americanii, we don't walk the talk. Dacă citești ce planuri avem noi, dacă ați citi manifestul pentru digitalizarea României emis în anul 2016, păi, Doamne Dumnezeule, noi am inventat praful selenar. Păi uitați-vă voi ce avem noi în materie de digitalizare în România. Avem, într-adevăr, autostrăzi digitale, nu avem competențe digitale. România este pe ultimul loc la indicele DESI, da? Digital Economy Society Index. Pe ultimul loc în Uniunea Europeană. Cum e posibil așa ceva? Pentru că nu am avut niciodată continuitatea politică să ducem măsurile foarte bune, pe care le-am propus să le ducem până la capăt. Și spuneam și mai devreme un pic, România are nevoie de continuitate. Eu încerc să nu fac politică. Avem o coaliție, eu îmi doresc ca această coaliție să dureze minim 4 ani de zile. Și o să vă spun și de ce. Pentru că după 4 ani de zile iei votul ăla și spui, sunt pentru sau sunt în favoare, sunt contra acestei coaliții sau acestei arhitecturi politice. Dar ce să faci cu... Eu nici nu mai știu cum îi cheamă ministrii. Pe cuvânt, dacă te minte, aștept să-l schimbe. La fel sunt și ăștia din ministere. Se pun pe vine, apa trece, bolvanii rămân. Deci nu poți să ai continuitate politică, nu poți să câștigi încrederea unor investitori străini. Asta apropo de ce investitorii străini nu vin în România. Însă eu spuneam că văd dintr-o altă perspectivă. E adevărat că suntem în urma Poloniei, e adevărat că suntem în urma Ungariei. Dar știi ce spune asta? Că avem un potențial de creștere foarte bun. Da, asta zicem de vreo 15 ani. Așa este, but never say never. Never is too late. Dacă și acum am începe și am pune câteva lucruri pe hartă și am acționa în mod coerent și conștient și constructiv într-o simbioză între instituțiile publice și mediul privat, eu văd că România are toate șansele să crească. România de astăzi este de cel puțin 3 ori mai bună, din punct de vedere mai performantă, din punct de vedere economic, decât era România de acum 10 ani. Și la fel va fi și peste 10 ani. Problema e nu că cu cât o să creștem noi. Problema e dacă o să creștem mai repede decât ceilalți. Pentru că noi ne uităm și spunem, România a crescut cu 3,5%. Tigru Europei. Tigru. Deși în Europa nu e niciun tigru, dar... Tigru Europei. Germania, prăpădiții au crescut cu 1%. Păi da, dar e 1% la nu știu câte zeci de triliarde. Noi avem 2% la 3 sau o să avem 3,5% la 290 de miliarde. Cum zicea Toma Caragiu, avantaj ei. Eu am încercat să înțeleg, mi-a zis un coleg de breastă de sorginte evreiască, mi-a zis o frază pe care mi-a luat ceva să o repet, eu o să vă spun, dacă nu o reține, sunați-mă, de la fete iau numărul de telefon, de la băieți întrebați-l pe el și îi transmit lui. Dacă la noi e atât de bine,
și la ei e atât de rău, atunci cum naibii se întâmplă că la ei e atât de bine și la noi atât de rău? Da? Noi mereu spunem, țara noastră e cea mai frumoasă, cea mai la ei, vai de mama lor. Păi cum naibii toți tinerii noștri pleacă la ei? Și la noi vin toți pakistanezii, vietnamezii, thailandezii, nu că n-am avea nevoie de ei, Doamne ajută, bine că vin. Deși eu am o teorie, trebuie să spun, apropo, că teoria mea este că bine că n-am intrat în Schengen. Păi vă spun eu că dacă am fi intrat în Schengen, nu mai găseai picior de pakistanez, thailandez, vietnamez în România. Toți erau Germania, pentru că dacă la noi e atât de bine și la ei atât de rău, apoi cum se face că la ei e atât de bine și la noi atât de rău?